Ne bucurăm să fim din nou în fața dumneavoastră cu un concert tradițional de Crăciun, Colinde, Colinde, susținut de Corala Bazil Anastasescu, sub bagheta dirijorilor profesori Eugenia și George Tiugea și cu sprijinul primăriei orașului Târgu Neamț și a Casei Culturii Ion Creangă. Apropierea nașterii Domnului nostru Iisus Hristos aduce an de an prilej de bucurie. Colindele sunt expresia cea mai vie a culturii teologice și duhovnicești populare a românului creștin ortodox, iar colindătorii sunt chipul îngerilor care au vestit nașterea Domnului. Sperând că vom reuși să vă introducem în atmosfera mirifică a sărbătorii prilejuite de sosirea în lume a pruncului Iisus, deschidem concertul nostru cu Condacul Nașterii Domnului de Paul Constantinescu din Oratorul Bizantin de Crăciun, Mare Minune de Gheorghe Cucu, Sara-i Buna lui Crăciun de Nicolae Ursu și Micu Moldoveanu și Nașterea Domnului de Radu Antofi. Ooh.
Veselim, veselim, păsul vesel că au ajuns, s-au ajuns spre cest Crăciunul, sarai bună a lui Crăciun. Sarai bună. Ziceau la Roma, toate le împlineau, că la locul de
tinere talente sunt prezentate în concertele noastre grație atenției domnilor profesori, preocupați în continuare de valorificarea culturii și muzicii valoroase din comunitatea noastră. Invităm în scenă pe Anastasia Plugaru și Mihaela Bugnă să ne colinde cu Colindul din Sorilor și Iisus, bine ai venit!
Maica Domnului oftează florile de măru, somnul pruncului veghează flori de măru. Și îi cânt un cântec lin, florile de măru, slavă pruncului divin, flori de măru. S-a născut pe pământ și ne-a izbăvit, te cântăm, te slăvim, Iisus, bine ai venit. S-a născut pe de bine meritate, Anastasia Lugaru și Mihaela Bucnă. Colinde de inspirație folclorică, colindele transmit sentimentele specifice sărbătorii Crăciunului, în transcripție populară, armonizate de marii noștri compozitori. Continuăm concertul nostru cu trei colinde din Ardeal, de Achim Stoia, Mândrui Cerul, de Iulian Cârstoiu, și Colonsusul, de Sabin Drăgoi. Crăciunul.
Atmosfera sacra a sărbătorilor este întregită de un grup de preoți ai protopofiatului din Târgu Neamț, coordonați de părintele Ștefan Cenușă, ce vă invită să ascultați colindele Ziurel de zi a lui Ștefan Hrușcă, Steaguri albe pe versurile poetului Adrian Păunescu și muzica Ștefan Hrușcă și deschide ușa creștine din repertorul grupului Nemuritorii. Să-i ascultăm! Mă rog, lumina minunii.
ușilor, mă rog, plângeți-a din fraude, un hedien să ne caute. Florile, florile d'albe, iată lume steaguri albe. Mă rog, vegete de fulgere, să le ferim de distrugere. Mă rog, puterea cuvântului de sănătate.
Mulțumim preacucernicilor părinți pentru aceste frumoase colinde. Colindul românesc a fost și va rămâne pentru totdeauna o sursă de trăire intensă, de bucurie deplină a sufletelor noastre, adunate în jurul pruncului Iisus, cel care din fecioară s-a născut pentru noi și pentru a noastră mântuire. Corala va interpreta în continuare Plecarea magilor de Dumitru Georgescu Chiriac, Legănelul lui Iisus de Valentin Teodorian și Domnuleț și Domn din Cer de Gheorghe Cucu. La, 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 la
Momentul următor vă este oferit de o doamnă de poveste a orașului nostru, cu vocea ei caldă și frumoasă în acorduri de chitară. Să o invităm în scenă pe doamna Margareta Mihăilescu, în aplauzele dumneavoastră. Bună, se așează Margareta. Vreau să vă spun că mă gândeam într-o zi, așa cum v-a cântat în concertul anterior, într-un fel de testament, să nu-i luați cântecul niciodată Margaretei, pentru că am înțeles că ea respiră prin cântec și cred că sufletul ei este un cântec. Mi-am dat seama, după atâția ani, de pasiunea mare a doamnei de poveste. Nu știu cât voi mai colinda, dar cât voi trăi, voi colinda, să știți. Sper din toată inima să nu vă dezamăgesc. Și pentru că afară au început să vină fulgi de nea, spre surprinderea mea, afară au început să vină fulgi de nea, voi începe cu o piesă a unui prieten vechi, se numea Radu Ștefan. Din păcate nu mai este, Dumnezeu să-l odihnească, dar piesa este extraordinar de frumoasă. Ninge pe Moldova. Ninge iarăși pe Moldova, cu luceferi și cu miei. Iașu-și trage până-n barbă, plapuma cu flori de tei. Ninge dezmățat și tandru, pe aleia cu castani. Și din soarea-i o colindă, sănătate la mulți ani. Ninge cald peste Bahlui și mitropolia e albă. Fetele poartă la brâu versuri de iubire în salvă. Ninge liniștit și tandru pe aleia cu castani. Și din soarea-i o colindă, sănătate la mulți ani. Ninge și pe cetățuia, cu amintiri și nostalgii. Ninge parcă Eminescu, ne șoptește poezii. Ninge liniștit și tandru, pe aleia cu castani. Și în soarea-i o colindă, sănătate la mulți ani. Și pentru că suntem la neamț, am putea cânta așa. Ninge iarăși pe Moldova, cu luceferi și cu miei. Neamțu-și trage până-n barbă, plapuma cu flori de tei. Ninge liniștit și tandru, pe aleia cu castani. Și din soare-i o colindă, sănătate la mulți ani. Ninge-n târg și pe cetate, pe Ozana-n Humulești. Ninge parcă Ion Creangă, ne citește iar povești. Ninge liniștit și tandru, pe aleia cu castani. Și din soare-i o colindă, sănătate la ani. Și din soare-i o colindă, sănătate la mulți ani. Cătilin, frunză verde, te-ai
bate vântul cătilin, frunză verde pe mălin. Că-i vremea de văsculați, casele de aranjați, linui lin și iar lin, bate vântul cătilin, frunză verde de mălin. Pe la ușă cu brândușă, la ferești cu flori domnești, linui lin și iar lin, bate vântul cătilin, frunză verde pe mălin. Că vă vin colindători de cu seară până-n zori, linui lin și iar lin, bate vântul cătilin, frunză verde de mălin. Linui lin și iar lin, bate vântul cătilin, frunză verde de mălin. Fecioara Maria, în Viflaim cetate călătorind venea. Și fiind obosită, să lași-și căuta în Viflaimul mare, nimenea n-o primea. Fecioara sfântă sălașul și-l găsi, în câmp într-o boiată sălașul și-l găsi. Pe paie umezite, pe fânul cel strohos, născu Fecioara sfântă pe Fiul Său Hristos. Fiul începe a plânge, Fecioara-l mângâia. O, nu plânge, Iisuse, că Tu cunoști lumea, că lumea asta mare prin Tine s-a și mai ales pentru mâinile muncitoare. Cu mâinile facem totul. De aceea am să cânt, am să interpretez o piesă care se numește Colindul Mâinilor. Colindăm aceste sfinte mâini la mulți ani și soare, vouă făcătoarelor de nemuritoare.
palmă-n mâini nemuritoare. Voi ce-ați învățat a construi la mulți ani și soare, dulce stați pe creștet la copii mâini nemuritoare. Jana spunea mai devreme că Margareta cu vocea ei, vreau să vă arăt că sunt în sală copii care cântă mai frumos decât mine. Ema, chiar la începutul serii, haideți, fetițele, chiar la începutul serii, înainte de a veni pe scenă, au trei fetițe cântau cu mine și atunci le-am spus, haideți să cântați cu mine, hai, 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 hai. Yeah.
Mulțumim din suflet, doamne Margareta Mihelescu, pentru aceste frumoase colinde. Încheiem concertul nostru, dar nu înainte de a vă dori sărbători binecuvântate alături de cei dragi, cu speranța că v-am prilejuit momente de relaxare și liniște sufletească în această perioadă atât de agitată în toată lumea, vom cânta la final colindele Moș Crăciun de Ioan Morozov, Steaua sus răsare de Ioan Chirescu și Orice veste minunată de Dumitru Georgescu Chiriac. Vestită, în țara vestită, vedem
vă propun ca acest colindar atât de tradițional și bine știut de toată lumea, din frage de copilărie, să-l cântăm împreună. Vă propun că cânta noi prima strofă și vă rugăm să vă alăturați. Da? De la strofa 2. Da. Pozitiv în preajma sărbătorilor nașterii Domnului și vreau să vă informez și să vă întreb dacă doriți să ne aveți în casele dumneavoastră și la masa de Crăciun, eventual, cu aceste colinde și dacă da, în foaier la ieșire, veți găsi niște CD-uri. Dacă doriți să le achiziționați, știți că noi, de obicei, în preajma Crăciunului,
facem și acte de caritate. Iar din prețul acestor CD-uri vom bucura și pe cei nevoiași cu câte ceva la masa de Crăciun. Vă mulțumim încă o dată și pentru fidelitate. Știu că sunt mulți aici care ne ascultă și vin an de an. Pentru răbdare, vă dorim pace și liniște în casele dumneavoastră, să coboare lumina de la Betleem și să ne bucurăm cât mai avem liniște și cât în jur este pace. Vă mulțumim și sărbători fericite!